N-aș spune că la Chișinău toată lumea vede un astfel de proiect ca fiind un proiect expansionist al României. În realitate, România nu are niciun fel de tendință expansionistă față de Republica Moldova, față de niciun alt vecin și cred că cel mai important proiect pe care îl putem avea împreună cu Republica Moldova este integrarea în Uniunea Europeană. Și acesta este, de fapt, sensul eforturilor pe care România le-a făcut în toți acești ani. Acesta este și proiectul pe care vrem să-l continuăm cu Republica Moldova și, indiferent de rezultatul alegerilor până la urmă, pe care noi sperăm să-l vedem ca fiind o confirmare a eforturilor de integrare europeană făcute până acum, România își va păstra această țintă, acest obiectiv de a aduce Republica Moldova mai aproape de Uniunea Europeană. Pentru că, până la urmă, acest obiectiv este important nu ca obiectiv în sine politic, nu ca o țintă ipotetică, ci pentru că este necesar și este benefic pentru cetățenii Republicii Moldova, indiferent de etnia lor.